am dormit în Sandy, acolo jos. A, pe acolo Că și nu, acolo- nu trece foarte mult. Că și acolo mi-a lăsat tanti Angela pat. Am un pat aici, un pat acolo. Am două case, practic, am penthouse-ul ăla șmecher. Am vorbit cu Angela, mi-a povestit că acum ești, cum să zic, mai autonom, mai faci tu un ban, dar vezi că mi-a spus ca eu să-i zic tot ce faci tu dacă nu ești cu minte și mi-a spus că are acolo într-un setare niște bombonele de astea noi cu unele fățel pe ele, știi? Mi-a zis că nu-ți mai dă, nici nu te mai lasă să intri dacă îi zic eu că ai făcut ceva Nu o la să locul fac lui. nimic rău, dar unde-s bomboanele alea? Îs cu cheie, e cu cheie sertarul. Ok, pe și tu ai cheiță de Floride. Păi poate am, dar așa cu când am auzit cuvintele droguri și cu Păi pe o ți-am roată cu zis. astea, poate zic. Băi, Florine, tu nu înțelegi un ți-a spus la Mihai că n-am făcut nimic? Îi spun lui Angela, Erai zic cu dacă mai motorul ăsta, aud. erai cu motorul ăsta mai devreme, că știi că te-am certat pe... Păi Dacă da, mai asta trebuie să l-am mă găsit tragă la domnii Dacă polițiști? vrei, ia și gata, ba pula în el. Scuze, iartă-mă, iartă-mă. Uite cum vorbește, ai văzut cum Iartă-mă, vorbește, l-am bă, mai auzit de câteva ori. Mihăiță! Asta L-a aude auzit toată Angela lumea clar. acolo. Cuvântul ăsta l-aude Angela clar. Stai liniștit, Mihăiță.